Păi butăzi, am zile de era în cap. Nu. Nu? Nu. Da câte zile trebuie să... Nu știu ce rang ai. Am rang 3. Trebuie să ai 30 zile. A. Păi mâine trebuie să iau, că am intrat pe 1. În 1 aprilie. Da zi. O zi. Mm. O zi. Fac rang 5 azi. În Italia. Ei, da. Ești. O, Bravo. Du-te la Cristi după. Da, la, nu lasă. Nu, mă. Bagi de mici știu la Cristi. nu vezi Că te bani. bagă. Vorbesc eu cu el să te accept. Unde? Nu te dubă la cred. La Cristi. Ah. Nu te dubă. Hai, ieși odată afară. Am găsit revistele tale porno. Da? Ai de 13 zile. Și ai văzut pozele alea de pe perete cu măta, am pis la goală. Deci le-ai găsit și pe alea, îmi pare rău. Ce 13 zile? 13 membri are, bă. Da. Dar pe pentru el nu are importanță câți membri are. Uite-l cu aia. Vorbesc să-ți dea testa dacă... Ce că te joci singur. Adică, A scris ăla, te joci singur. nu mă joc cu măsa în pat. Yay. Paula, Ăla de poliție. 4. 2 de zile. Cu aia eu nu filmez, îmi bag pula. Dacă e ceva, pun videoclip de 5 minute și le dau minutul. Dă, mă piși pe ei. Așa am făcut data trecută. Că am oprit din greșeală filmarea. Bine, bă, bine. Deci în pula mea că-ți dau bani, nu mă enerva. Da, Bro... dacă vrei bani. Ha? Dacă vrei, dacă ești violent. Da, uite, tu cred că vrei să iei o vacanță. Dă-i filmul odată. Pe ce? Pe Discord sau pe Sam? Pe ambele. Poftiți? Bună, mane. Vezi, nu ieși. Vacan. Atât ho înapoi. Bă, cu ce viteză dau în spatele. Te duci Dubai, viața ca în rai. Bună. Poi, Dano. Poi ce pâlâm. Pe tine te cheamă Tazi, mane. Și ți-am dat la 27-31. Știi că e vâră înapoi, e bână să vâră. Ia pune un punct pe chat, nu mai contează. Hai. Next. Next install. Mă, du-mă, dracu.